Cea mai scumpă este libertatea și cea mai dureroasă e singurătatea. Să fii închis departe de familia ta, să nu mai vezi pe tatăl și pe mama ta. Cea mai scumpă din lume este libertatea și cea mai dureroasă e singurătatea. Să fii închis departe de familia ta, să nu mai vezi pe tatăl și pe mama ta. Mă rog la Dumnezeu să îmi dea libertate, că de când sunt aici nu am dormit o noapte. Aș vrea să evadez, să sparg zidurile, fără familia mea nu mai am putere. Mă rog la Dumnezeu să îmi dea libertate, că de când sunt aici nu am dormit o noapte. Aș vrea să evadez, să sparg zidurile, fără familia mea nu mai am putere. Orice problemă trece cât ar fi de mare, dar viața nu este la fel în închisoare. În loc să te trezești, să-ți iei în brațe frații, te trezești dimineața la pe mascații. Orice problemă trece cât ar fi de mare, dar viața nu este la fel în închisoare. În loc să te trezești, să-ți iei în brațe frații, te trezești dimineața la apel mascații. Mă rog la Dumnezeu să-mi dea libertate, că de când sunt aici nu am dormit o noapte. Aș vrea să evadez, să sparg zidurile, fără familia mea nu mai am putere. Mă rog la Dumnezeu să-mi dea libertate, că de când sunt aici nu am dormit o noapte. Aș vrea să evadez, să sparg zidurile, fără familia mea nu mai am putere. Când ești bazat pe tine, lumea te respectă și ești văzut în cameră ca o vedetă. Dar ce folos dacă nu mai ai libertate și că nu poți fi cu frații tăi aproape? Când ești bazat pe tine, lumea te respectă și ești văzut în cameră ca o vedetă. Dar ce folos dacă nu mai ai libertate și că nu poți fi cu frații tăi aproape? Mă rog la Dumnezeu să-mi dea libertate, că de când sunt aici nu am dormit o noapte. Aș vrea să evadez, să sparg zidurile, fără familia mea nu mai am putere. Mă rog la Dumnezeu să-mi dea libertate, că de când sunt aici nu am dormit o noapte. Aș vrea să evadez, să sparg zidurile, fără familia mea nu mai am putere. Mă rog la Dumnezeu să-mi dea libertate, că de când sunt aici nu am dormit o noapte. Aș vrea să evadez, să sparg zidurile, fără familia mea nu mai am putere. Mă rog la Dumnezeu să-mi dea libertate, că de când sunt aici nu am dormit o noapte. Aș vrea să evadez, să sparg zidurile, fără familia mea nu mai am putere.